Dar vrea să fiți bine informați că nu e vorba de un nou cod rutier. Este același cod rutier 195/2002, care în timp a fost modificat cu niște completări pe text de lege. Mai precis, prin hotărârea de guvern numărul 11 din 2015, în sinteză, pot să vă spun că începând cu data de 14/2/2015, transportul fără utilizarea dispozitivelor de fixare în scaun pentru copii, e vorba de copii până la 3 ani, este faptă contravențională. De asemenea, o altă faptă contravențională este transportul fără utilizarea dispozitivelor de fixare în scaun pentru copii cu înălțimea de până la 135 de centimetri. Deci nu mai e vorba de o problemă care e la latitudine, e obligativitate. E vorba de scaune pentru copii, e vorba de acele dispozitive de reglare a centurii sau înălțătoare cuplate cu centura de siguranță. Pentru adult. De asemenea, o altă faptă contravențională, care de acum va fi privită ca sancțiune, este transportul cu astfel de dispozitive, dar care nu sunt amplasate corect, respectiv scaunul montat în față, deși producătorul, fabricantul, cu alte cuvinte, nu l-a prevăzut pentru a fi montat pe partea din față, deci dreapta pasager, lipsa dezactivării manuale a airbagului frontal dreapta, reglarea necorespunzătoare a centurii și trecerea acesteia peste zona feței sau gâtului copilului, adică crearea unui disconfort copilului efectiv. Transportul copilului cu vârstă de până la 3 ani în autovehicule, la asta ne referim, care nu sunt dotate cu sisteme de siguranță sau ulterior acestei vârste pe locul din față. Din nou, va fi o faptă contravențională și o altă faptă în sinteză care vă prezint este transportul copilului cu vârstă de până la 3 ani în autovehicule destinate transportului de persoane fără a fi însoțit de o altă persoană. Eu ce v-am spus aici este sintetic. Vreau să știți că aceste modificări au fost supuse dezbaterii publice. Ele au fost adoptate prin hotărârea numărul 11 din 14 ianuarie 2015, hotărâre de guvern, bineînțeles, pentru modificarea și completarea regulamentului de aplicare a ordonanței de urgență a Guvernului numărul 195/2002, privind circulația pe drumurile publice, aprobat prin hotărârea de guvern numărul 1391 din 2006, cunoscut de către conducătorii auto ca și sub denumirea de cod rutier. În ceea ce privește modificarea la nivelul consumului de alcool, sancționarea și alte prevederi s-au făcut asemenea. Colegul meu o să vă dea niște date complementare, că de ele am și invitat. Știu la ce vă referiți. Este vorba de unele aspecte apărute în presa centrală și presa locală. Până în acest moment, consumul de alcool se face, testarea prezenței alcoolului se face în două moduri. În aerul expirat cu aparate de tirotest, ce sunt în dotarea poliției, și Prin recoltarea de mostre biologice. După reținerea permisului de conducere se face din momentul în care se constată că în aerul expirat este prezent alcool, adică în momentul în care aparatul indică prezența alcoolului. Înainte era o valoare limită de la care să aplica sancțiunea contravențională. În acest moment, legislația prevede că sancțiunea se aplică din momentul în care există prezența alcoolului în aerul expirat. Sancțiunile nu s-au modificat, sunt aceleași. Deci valorile, clasa de amenzi. Rămâne clasa 4 de la 9 la 21, 20 de puncte. Permisul de conducere se reține emiterea suspendării pe o perioadă de 90 de zile, în sens în care conducătorul auto îi se suspendă exercitarea dreptului de a conduce autovehicule pe această perioadă. Alte reglementări în domeniul pe consumul de băuturi alcoolice. Poate precizarea că atunci când se face testarea cu aparatele dragă, cum sunt cunoscute sub denumire
de conducători auto depășește valoarea de 0,40 în aerul expirat, deci 0,41, atunci este obligatorie recoltarea de probe biologice. Dacă rezultatul probelor biologice este peste 0,80 ca probă biologică, atunci se întocmește dosar penal, se consideră că fapta întrunește caracterul unei infracțiuni și se suspendă permisul pe perioada, se ridică permisul în vederea suspendării pe perioada cercetărilor pentru săvârșirea infracțiunii de conducere în stare de ebrietate. Cuantumul amenzilor a rămas același. Recunosc că citeam o prevedere și vă rog pe dumneavoastră să o detaliați cum trebuie, legată de neplata amenzilor, în care se precizează că se ridică permisul pentru neplata amenzilor. Este o propunere. La această oră, această propunere încă nu a fost aprobată. După cum bine știți, și în urmă cu un an au fost mai multe propuneri de modificare a codului rutier, dar au rămas doar la stadiul de propunere. Când vor fi aprobate prin ordonanță, așa cum am făcut vorbire astăzi de modificările OG 195, o să vi le aducem la cunoștință. Fie clar, există o singură modificare, cea de care ați vorbit la începutul. Au apărut în presă mai multe date, inclusiv faptul că s-a modificat clasa de amenzi pentru conducător auto care vorbește la telefon. Este doar o informație media. Nu s-a modificat valoarea amenzii. În acest moment nu. Dar a fost o propunere, repet, care deocamdată nu a primit caracter legislativ. Este în dezbatere la... Este în dezbatere la nivelul organismelor înființate, atât pe comisie de specialitate, când va primi acordul respectiv, va lua forma unei ordonanțe. Știți că orice ordonanță, după 60 de zile, trebuie trecută prin Parlament. Vă mulțumesc pe primul aspect, dacă legat de modificare. Legat de lucrările de la podul de peste Mureș spre Șoimuș, au fost ceva probleme acolo? Ne puteți spune dacă ați intervenit și cum? Deci, aș vrea să rețineți un lucru care este determinat. Intervenția noastră constă în aceea de a se reduce pe cât posibil riscul rutier ca urmare a carosabilului, a condițiilor de trafic. Tocmai de aceea legiuitorul, în articolul 105, alineatul 4, spune că administratorul de drum sau constructorul trebuie să întrețină drumul în așa fel încât acesta să aibă o viabilitate corespunzătoare, astfel încât să fie condițiile eficiente de a putea fi utilizat de către autovehicule, respectiv conducătorii auto care conduc aceste autovehicule. Punctual, acest pod este prevăzut a intra în reabilitare, a fi ca o reparație capitală, cu alte cuvinte, începând cu 1 martie. Se estimează că perioada de reabilitare va fi între 60 de zile și 90 de zile. În perioada, până la data de 1 martie, constructorul a efectuat lucrări doar de întreținere. Timpul nu a permis de fiecare dată să se intervină eficient. Sau dacă s-a intervenit, nu s-a găsit soluția tehnică cea mai potrivită. Noi am avut înțelegerea, toleranța, dacă vreți să vă spun așa, de a înțelege problemele tehnice cu care s-au confruntat. Și am stabilit niște termene rezonabile pe care ei să le respecte. Din păcate, aceste termene nu au fost respectate. Un ultim termen era data de luni, a fost în data de 2, orele 14, după ce anterior, de comun acord, am stabilit un termen de reparare a drumului, a părții carosabile de pe podul de la Șoimuș, în urmă cu o săptămână, cu unul dintre conducătorii societății care este abilitată să facă aceste reparații pe podul de la Șoimuș. Termenul nu s-a respectat. Noi am considerat că nu din motive obiective, ci subiective, pe care de consecință am sancționat societatea respectivă cu o amendă de 21 de puncte, înmulțind cu
97,5 cât este punctul de amendă, adică 10% din salariul minim, e undeva la 2407,5 lei. Asta este valoarea cu care societatea, amenda cu care societatea respectivă a fost sancționată. Acea reparație capitală înseamnă o modificare de trasee, închiderea podului sau constructorul asigură o... Să rog pe colegul meu să vă detalieze mai multe, pentru că noi am purtat aici o discuție atât cu Regionala de Drumuri și Poduri Timișoara, cu directorul general de acolo, cât și cu reprezentanții secției de drumuri naționale DEVA, dar și cu constructul, respectiv cu societatea Selina. Și mai multe detalii tehnice le cunoaște colegul meu, pentru că a rămas în continuare la discuțiile cu reprezentanții societății care vor efectua această reabilitare. Vreau să informez pe această cale opinia publică și participanții la trafic că prin avizele pe care noi vrem să le dăm și pe care le vom da, vom ține cont de, în primul rând, de transportul rutier local de persoane și de naveta care se face între Deva și localitățile din împrejurim care utilizează acest sector de drum. În acest moment, ca soluție, una dintre soluții ar fi devierea traficului rutier prin municipiul Deva pe DN7 de pe autostradă, de la nodul rutier de la Simeria Veche. Traficul rutier pentru Bihor, Oradea rămâne pe autostradă, intră în giratoriu și merge spre Brad către Oradea. Traficul rutier de la Arad intră pe autostradă la Simeria, la nodul rutier de la Simeria Veche, iar traficul rutier de la Simeria Veche pentru care pe DN7 va circula alternativ, traficul local va circula alternativ pe un sens de pe pod, de pe pasajul Șoimuș. Aceasta este o variantă. O altă variantă, traficul rutier de până la 7,5 tone. O altă variantă ar fi închiderea podului, dar nu putem face acest lucru deocamdată pentru că nu avem rute ocolitoare viabile, luate în calcul și din punct de vedere a costurilor. Ce aș vrea să vă informez este faptul că în urma discuțiilor purtate cu directorul general de la Direcția Regională de Drumuri și Poduri Timișoara, am fost informați cu prilejul ședinței de lucru de săptămâna trecută că s-a aprobat un proiect, urmează să stabilească în urma licitației cine va fi constructorul, care să fie ca și o legătură între A1 și municipiul Deva. Proiectul, din câte am înțeles, este undeva la concurența sumei de 6 milioane de euro, atât este evaluat. Sunt demarate procedurile, urmează să se organizeze licitațiile necesare și cu siguranță atunci vom avea o altă fluidizare în zona Șoimuș, respectiv legătura dintre A1 și DN7 va fi făcută din perspectiva noastră mult mai eficient decât în prezent. Deci vor fi două căi peste Mureș în cazul în care proiectul va fi dus la îndeplinire. Vom vedea ce soluție se va adopta. Încă noi nu știm ce are în proiect CNADR-ul, vorbim acum de CNADR București. Eu v-am spus doar ce ne-a informat directorul regionalei, care are în subordine secțiile de drumuri Arad, Timișoara, Caraș, respectiv Hunedoara. Asta este o problemă de perspectivă pentru 2015-2016.